Și o informație de ultimă oră, doamnelor și domnilor, un accident grav în Galați, o ambulanță cu pacient este răsturnată, de asemenea este implicat și un autobuz cu călătorii și alte trei autoturisme. În legătură directă cu noi este corespondentul Antena 3 CNN, Gabi Vlad, cel care are informații despre acest accident. Gabi, ce știi despre starea celor care sunt implicați în acest accident? Avem răniți? Nu. Din fericire nu avem răniți. E un accident, hai să-i spun, norocos. Să le iau pe rând. Ambulanța venea de pe bulevard, era cu pacient. Nu prea am înțeles ce probleme avea pacientul. 39 de ani. Cert e că ambulanța care venea cu semnalele acustice luminoase aprinse, nu i s-a dat prioritate în intersecție aici, în intersecția de pe bulevardul Coșbuc cu strada Tecuci. A fost prins ca într-o menghină de alte două autovehicule. Deci două autovehicule au lovit ambulanța. Una direct, cealaltă cred că a lovit-o din ricoșeu. Și din impactul cu cele două autoturisme a intrat într-un autobuz de călători. Între timp, în urma impactului, ambulanța s-a răsturnat. A lovit autobuzul, iar din spate, ca la ping-pong, încă două autoturisme au intrat în acest carambol. Deci, într-un total, sunt 5 autoturisme. Sunt mai multe echipaje de poliție și de ambulanță aici. Pacientul care era în ambulanță a fost transferat în altă ambulanță și i s-au acordat îngrijirile medicale. Nu știu dacă conducătorii auto, i-am văzut în picioare, nu știu dacă au necesitat intervenție medicală, poate cel mult câte un pansament, dar nu cred că au necesitat îngrijiri medicale. Acum să fac măsurători și cercetare la fața locului, traficul este blocat și aveți celebra imagine cu polițiștii care întind acea bandă hașurată, fac fotografii și iau declarații de la martori și de la conducători auto. Autobuzul. Din autobuz nimeni n-a avut de suferit, poate doar sperietură sau lovituri ușoare de către bările autobuzului, au coborât. Autobuzul este acum gol și să încearcă refluidizarea traficului aici, dar încă e blocat pentru că până se va repune pe roți, ambulanța va mai dura. Acestea sunt primele informații de